22 mai. Salmon. Iosua 6 cu 1 la 25, Levitic 20 cu 15 la 16 și Luca 3 cu 32. Nu se vindecară bine soldații că Iosua dădu repede ordinul de atac asupra Ierihonului. În fruntea oștirii mergea căpetenia cu un pluton de soldați invizibili. Prima armă secretă a lui Iosua. Strategia de război era una nou-nouță. Era un plan pe 7 zile. În prima zi, dis de dimineață, toți soldații lui Iosua se așezară în șir ca pentru o călătorie. După ei mergeau 7 preoți, înarmați cu trâmbițe, a doua armă secretă. Apoi, la mijloc, 4 preoți duceau chivotul, pe al cărui capac își desfăceau aripile cei 2 heruvimi, între care era coborâtă gloria lui Dumnezeu. Și la urmă, cu un alai venea mulțimea de oameni, bătrâni, femei și copii, a treia armă secretă. Făcură înconjurul cetății, care era închisă cu zăvoare de fier, și se retraseră în tabără fără niciun rezultat. Nimeni nu intra și nu ieșea din cetate, căci înăuntru domnea groaza. 6 zile oamenii lui Iosua făcură la fel. Locuitorii Ierihonului nu înțelegeau nimic. În ziua a 7-a trebuiau să se odihnească, după cum cerea legea lui Moise. Dar dincolo de orice logică, cetatea fu înconjurată în această zi de 7 ori. Dumnezeu îi provoca din nou să pătrundă dincolo de cuvinte și să facă efortul de a înțelege spiritul legii. Intrarea în țară însemna intrarea în odihnă, după cum pentru un olog a umbla însemna a se odihni. Între zidurile cetății panica era tot mai mare, nu știa nimeni ce va urma. La sfârșitul celui de-al 7-lea înconjor al cetății, preoții sunară puternic din trâmbițe și mulțimea de oameni scoase strigăte puternice. 2 milioane de oameni strigaseră deodată și zidurile au cedat. Pârâind din toate încheieturile, se prăbușiră peste soldații pregătiți să arunce săgeți asupra evreilor. Ce fusese mai greu într-un război, se terminase. Ierihonul rămăsese fără ziduri și fără armată dintr-o singură lovitură. 7 plimbări, 7 trâmbițe și 2 milioane de strigăte au dărâmat cea mai întărită cetate. O singură parte din zidul cetății rămase în picioare. Părea că se sprijină într-o funie cărămizie. Iosua le dădu ordin celor 2 iscoade să-i scoată pe toți, cei ce se găseau în casa lui Rahav, și să-i ducă în afara taberei. Când intră tânărul cu chip de rege în casă, izbucniră urale. Rahav însă sta rușinată cu capul plecat. Tânărul îi puse mâna sub bărbia udă de lacrimile prin care reuși el să o privească până în adâncul inimii și zise: "Nu te teme." Când o lăsă în afara taberei, pe când dădea să plece, Rahav își luă inima în dinți și rosti: "Când stăpânul meu a coborât zidul pe funia de la fereastră, m-a strigat întrebându-mă: care ți este numele? Eu i-am răspuns atunci stăpânului meu, plină de durere: Rahav, prostituata Rahav. Nu vreau să fiu greșit înțeleasă, dar mi-aș dori să mă rog Dumnezeului stăpânului meu pentru cel ce mi-a salvat viața. Aș putea să-i știu și eu numele?" Tânărul încremeni o clipă. După o scurtă ezitare, continuă zicând: "Nu eu ți-am dăruit viața. Shilo este cel ce te-a salvat. Nu știu cine este acest Shilo. Mă voi ruga și pentru el,
dar pentru stăpânul meu care mi-a spus azi, nu te teme, pot să mă rog?" Tânărul își puse iar mâna sub bărbia tremurândă și șopti ușor: "Salmon, fiul lui Nason, din seminția lui Iuda, acesta este numele meu. Când vom termina de cucerit cetatea, mă voi întoarce să-ți povestesc despre Shiloh. El este personajul nostru principal. Pentru el trăim noi." Și făcând stânga împrejur, tânărul se pierdu din privirile scăldate în lacrimi, în vâltoarea și în forfota războiului. Mai rămăsese de luat cetatea în stăpânire. Fiecare trebuia să pășească drept în față și să nimicească tot ce întâlnea în cale. Femei prostituate împânzeau drumurile cu scopul ispitirii soldaților evrei. Copiile instruite după modelul lui Balaam stârneau cele mai sofisticate pofte, dar porunca era cât se poate de clară. Totul trebuia nimicit, cu excepția aurului și argintului care intră în visteria Domnului. Nimeni nu avea voie să-și ia ceva pentru el. Porunca să nu poftești devenise cea din tâi poruncă. Dacă veți păstra ceva pentru voi, veți da spre nimicire tabăra noastră, striga din răsputeri Iosua. Vezi, copilul meu, de atunci și până azi, lumea asta care promovează cu atâta zel avortul privește cu dispreț spre Dumnezeul nostru, acuzând lipsa de milă pentru mamele însărcinate și pentru copii. Este privită ca sălbăticie orice nimicire totală, dar ei refuză să vadă adâncimile păcatului care domnea în cetate. Închinarea adusă zeilor a stricat atât de tare societatea, încât până și animalele au trebuit nimicite. Pe străzile lor curgea păcatul ca apa. Cei ce refuzaseră aceste practici fuseseră acuzați de trădare și uciși. Doar câțiva reușiseră să fugă și să se ascundă prin văgăunile munților, oameni care au scăpat și de sabia lui Iosua. După terminarea războiului, au ieșit din ascunzătorile lor și au locuit printre evrei. Dumnezeu le dăduse o nouă șansă pentru a se schimba, dar cei mai mulți dintre ei deveniseră o cursă pentru poporul lui Iosua. Despre asta vom povesti altă dată. Acum trebuie să ne culcăm și înainte de culcare se cade să rostim rugăciunea de seară. Dacă te ajută să rostești după mine, ai putea zice în felul următor: Doamne Dumnezeule, îți mulțumesc pentru că m-ai ajutat să înțeleg de ce este bine să nu poftesc nimic din ce ai zis că îmi dăunează. Ajută-mă să nu mă atragă păcatele acestei lumi. Învață-mă să mă feresc de capcanele televizorului și ale internetului pe unde curg apele păcatului și ajută-mă să fiu un copil credincios. Amin.